Incident grav în Sighetul Marmației. Sinagoga veche din oraș, dar și gardul sinagogii evreilor ultraortodoxi din Sighetul Marmației a fost vandalizat în după-amiaza zilei de luni. Un echipaj de poliție care patrulea prin oraș a observat mai multe afișe lipite pe ușile din lemn ale vechii sinagogi, iar ulterior au văzut că și gardul noii sinagogi din oraș a fost vandalizat. Întreg incidentul a fost surprins de camerele de supraveghere, iar oamenii legii au identificat făptașul în scurt timp. Este vorba despre o sigheteancă de 33 de ani. Ieri la ora 16:45, în timpul serviciului de patrulare, polițiștii din Sighetul Marmației au observat faptul că pe clădirea unui cult au fost lipite mai multe hârtii pe care era scris un mesaj. În urma verificărilor efectuate, polițiștii au identificat o a doua clădire ce aparține aceluiași cult, care este înconjurată cu gard, iar pe patru stâlpi ai gardului au fost scrise mai multe mesaje. De asemenea, polițiștii au identificat persoana bănuită de comiterea faptei ca fiind o femeie de 33 de ani din Sighetul Marmației. În cauză, polițiștii efectuează cercetări sub aspectul comiterii infracțiunii de distrugere. Gardul sinagogii evreilor ultraortodoxi din Sighetul Marmației, care a fost vandalizat, a fost vopsit pentru a acoperi mesajele scrise pe stâlpii acestuia.